Bine v-am găsit la un episod. Cred. Bine, Bug, un prieten de meu care avea normal, mai strângea un pic și avea bombox. Așa de zis la joc, uite aici. Știu că să strâng bani pentru trebuie și 200 care nu se fac așa greu dacă se fac greuți un pic. Da, nu contează. De data asta nu mai plătesc. Mai sunt puține secunde de avânt, așa oricum și-a plătit singur. Câștigăm. Stâncani. Și gata. 69 la 31. Bine. Și aici primești tot. Și uitați, dacă sunteți la bot, între locurile 204 și 304. 240 și 304. Și dacă
ce? De ce? Dacă nu sunt colorate, mașinile vedeți colorate. Nu e poliție. Pe mine mă faci poliție și pe poliția îi fac niște, îi fac de easy și ei îmi colorează mie. Asta ziceți că nu știu să joc, dar prind o fază proastă. Nu știu să... Dă-te, bă! Dă-te, bă, că s-o izbă. Gata. Eu nu sunt formă. Da. Și da, nu. Asta-i viața. Nu ai ce face. Păcat că nu sunt formă. Și păcat că n-am avut bani pentru boombox. Dacă luam. N-am fericit. Trebuia să nu-mi consum bani. Da. Asta-i viața. Să mai întâmplă. Am o să jur acum. Da. Știu că n-am mai postat eu de mult. Da, nu, asta e viața. Uitați pe sus, e ceasul 2 și 21 noaptea. Facem câteva săptămâni cum se cheamă, asta, de după amiază și după vacanța să mai facem tot după amiază. Și da, astăzi v-am prezent Splash Cars, nu e episodul 1, v-am prezent asta. Și la început să vedeți tutorial. Deci nu ziceți că bă, tati, nu am putut de la început să nu ai putut că trebuia să dai tutorialul. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!